Am un prieten care bagă mâna în buzunare, lume dragă. Dacă tu ai telefoane, tu nu mai ai că le are pe frățioare. Se vede din depărtare, pe fură telefoane, lume dragă. Se vede din depărtare, pe fură telefoane, lume dragă. Iau, stai, căse, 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 căse. Supa, supa. M-am dus să mă întâlnesc cu el, pe un prieten de fier, băi, lume dragă. Și aveam în buzunare iPhone, da cu mălălare, feno, frate. Fură ăsta tot ce prinde, de nu te dezminte, frățioare. Feno este cel mai tare, are 300 de telefoane. Dă-i, căse, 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 dă-i, căse, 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 căse. Supa?